Hansel și Gretel, de frații Grimm. A fost odată, ca niciodată, un pădurar sărac ce trăia într-o colibă sărăcăcioasă de la marginea pădurii, împreună cu a doua sa nevastă și cei doi copilași, Hansel și Gretel. Sărăcia și foamea se înstăpâniseră în casa bieților oameni și nu mai voiau cu niciun chip să plece. Într-o noapte, bărbatul, neputând să închidă un ochi din cauza grijilor, îi zise femeii: „Măi, nevastă, ai văzut și tu cât ne chinuim să ne ducem traiul de la o zi la alta. O să sfârșim cu toții morți de foame și ce-mi dă fiori e să-i văd pe bieții copilași suferind." „Eu mă tot gândesc la ceva," răspunse nevasta, care de mult nu mai avea o inimă bună ca bărbatul ei. „Mâine, dis de dimineață, le vom da lui Hansel și Gretel câte o bucată de pâine, vom merge cu ei până în mijlocul pădurii și vom lăsa acolo." „Ce tot spui acolo, femeie nechibzuită?" se îngrozi omul auzind-o. Dar femeia cea apsână reuși să-și convingă bărbatul că dacă îi lăsau în voia sorții pe copii, aceștia aveau să-și găsească un rost și așa ar fi scăpat cu toții de foame. Din odaia cealaltă, copiii auziră însă ce li se pregătea. „Vai, Hansel," începu să plângă fetița, „ce are să se aleagă de noi?" „Las, că o scoatem noi la capăt, surioară," încurajă fratele ei. La miezul nopții, băiatul ieși afară și își umplu un buzunar cu pietricele albe. În ziua următoare, mama vitregă îi sculă pe copii cu noaptea în cap. „Haide, treziți-vă!" strigă ea. „Astăzi îl vom ajuta pe tatăl vostru să adune niște lemne din pădure." Cei doi copii o ascultară cu inima îndoită și în scurt timp porniră la drum. La fiecare 10 pași, Hansel lăsa să-i cadă din buzunar câte o pietricică albă, însemnând astfel calea pe care mergeau. Ajunși într-un luminiș, femeia le zise copiilor: „Voi să ne așteptați aici. Eu și cu tatăl vostru ne ducem să adunăm lemne de prin împrejurim." Zis și făcut, dar odată plecați, părinții nu se mai întoarseră. Cu toate acestea, Hansel și Gretel reușiră să găsească drumul spre casă, mulțumită pietricelelor albe înșirate la venire, care străluceau ca niște licurici în lumina lunii. Pădurarului îi crescu inima de bucurie când îi văzu din nou pe copii acasă, dar femeia se înverșună și mai tare să se descotorosească de ei. În timpul nopții, Hansel încercă din nou să iasă și să adună pietricele, dar din păcate găsi ușa de la intrare încuiată. A doua zi iar se treziră cu noaptea în cap, mama lor vitregă iar le dădu câte o bucată de pâine și porniră iar la drum până în mijlocul pădurii. Pe drum, Hansel aruncă în urma lui firimituri de pâine, la fel cum făcuse cu pietricelele albe. Mințindu-i că se duc după lemne, pădurarul și nevasta lui îi lăsară în mijlocul pădurii și se făcu nevăzuți. Copiii, obosiți de atâta mers și flămânzi, adormiră de îndată în iarba deasă. Când se lăsă seara, se treziră și căutară firimiturile de pâine ca să se țină după ele până acasă. Dar vai, păsările din pădure le ciuguliseră pe toate. Unul lângă celălalt și înfricoșați de întuneric, cei doi frați rătăciră toată noaptea în căutarea drumului spre casă. În zadar, nu reușiră să dezlege cărările întortocheate ale pădurii. În zori, sleiți de puteri, copiii hotărâră să se odihnească puțin. Aproape că adormiseră, când deodată, din vârful unui copac înalt, o pasăre începu să ciripească, să sară din creangă în creangă și să fluture din aripi. „Privește!" i-a atrase atenția Hansel surioarei sale. „Parcă ar vrea să o urmăm." Ținându-se de mână, se luară după mica pasăre albă
și merseră astfel până ajunseră în fața unei căsuțe ca în povești. Avea acoperișul din marțipan, pereții din turtă dulce și ferestrele de zahăr. Copiilor nu le venea să creadă că e adevărată și se năpustiră să guste puțin din nemai văzuta căsuță a dulciurilor. Deodată, ușa casei se deschise și în prag se ivi o bătrână urâtă, știrbă și șchioapă. Copiii țipară înfricoșați. "Nu vă temeți, dragilor," le zise femeia miros. "Hai, poftiți înăuntru, vă ospătesc puțin și vă las să vă culcați că împăreți tare osteniți." Sărmanii copii se priviră nedumeriți, dar o urmară pe bătrână care părea avea inima bună în ciuda chipului ei urât. Dar vai, nici prin gând nu le trecea că intraseră în casa unei coturoanțe fără inimă, care avea obiceiul să mănânce copiii și care construise în adins casa din turtă dulce și marțipan ca să-i ademenească pe copiii pofticioși. Noroc că Hansel și Gretel îi se părură bătrânei prea slabi ca să-i înfulece pe loc și se gândi să-i mai țină o vreme la îngrășat. A doua zi de dimineață, în vreme ce copiii încă dormeau, vrăjitoarea îl înșfăcă pe Hansel și îl încuie în pivniță. Apoi o trezi pe Gretel răcnind: "Hai, leneșo, scoală și du-te la fântână să aduci apă. Apoi pregătește-i de mâncare fratelui tău și ai grijă să-i dai pe săturate, căci de îndată ce se va mai rotunji, din el am să mă înfructă întâi." Gretel plânse și o rugă pe babă să-i dea drumul frățiorului său, dar în zadar. Vrăjitoarea cobora dimineața în pivniță să vadă dacă băiatul se mai îngrășase. "Ia întinde un deget printre gratii," îi cerea ea. "Poftim," răspundea copilul cel șiret și întindea un oscior de pui. Baba pipăia osul și clătina nemulțumită din cap. Dar într-o zi, vrăjitoarea își pierdu răbdarea. "Degeaba mănânci, că tot slab rămâi. Bine, drăguțule, mâine am să te mănânc oricum." A doua zi, baba îi porunci lui Gretel să pună ceaunul la fiert și să încingă cuptorul, chipurile, să facă o ciorbă și să coacă niște pâine. Atunci, biata fată înțelese ce avea de gând nemiloasa vrăjitoare. Voia de fapt să-i mănânce pe ei. "Dar de unde să știu când se încinge cuptorul?" întrebă copila, prefăcându-se nedumerită. "Of, la nimic nu te pricepi," se răsti baba și se apropie de cuptor pentru a-i arăta lui Gretel cum se face. "Uite, deschizi ușa vetrei și bagi capul să..." Dar nu apucă să termine, că fata îmbrânci iute în cuptor și zăvără ușa după ea. Apoi dădu fuga să-l scoată din pivniță pe bietul ei frățior. După aceea, copiii începură să cotrobăie prin casa babei. Și ce credeți că au găsit? Pietre prețioase, coșulețe pline cu perle și reaguri și brățări de aur. Ce să mai vorbim? Tot felul de comori adunate cine știe cum de vrăjitoarea cea rea. Hansel și Gretel își umplură buzunarele cu bijuterii, diamante, perle și rubine. Bucuroși din calea afară, o luară prin pădure către casa lor. Pe malul unui râu se opriră neștiind cum să ajungă pe partea cealaltă. Atunci, ca prin minune, o lebădă mare și frumoasă se apropie de ei și se oferi să-i treacă ea în spinare unul câte unul. Astfel, în câteva clipe, frații erau pe malul celălalt. "Mulțumim, prietenă dragă," ziseră copiii, luându-și rămas bun de la pasăre. După atâtea suferințe, bieții copii ieșiră în sfârșit la liman. Casa lor se zărea nu departe. Începură să alerge spre ea
și zărindu-și tatăl, îl strigară: Tată, tată, ne-am întors! N-am cuvinte să vă spun cât de fericit a fost bietul om care între timp rămase văduv pentru a doua oară și își ducea zilele singur cuc. Iubiții mei copilași, grăi el cu lacrimile și roindu-i pe obraji, îmi este atât de rușine de voi. Noaptea nu puteam să așez geană pe geană, tot frământându-mă, iar ziua zăboveam ore întregi pe prispă așteptând să vă întoarceți. O, dragii mei, astăzi sunt cel mai fericit om de pe pământ. Iar când Hansel și Gretel scoaseră la iveală toate comorile pe care le găsiră în casa vrăjitoarei, bietul pădurar rămase fără grai. Dar de unde v-ați pricopsit voi cu toate aceste bogății? Îi întrebă el. O, e o poveste lungă, răspunse oftând Hansel. Hai să intrăm în casă și o să-ți povestim, zise și micuța Gretel, luându-și tatăl de mână. Pădurarul și cei doi copii trăiră apoi ani îndelungați în cea mai fericită, unită și fără de griji familie din câte au existat vreodată.